Daria. La fel la toată lumea. Vreau să te întreb și eu, Daria, să ne spui și nouă o experiență pe care tu ai avut-o cu Dumnezeu și pe care vrei să o împărtășești și cu noi. Eram destul de mică. Eu am fost de 2 ori în Statele Unite, să pot spune, visul american al oricărui om. Numai că visul american acesta poate să vină cu bune și cu rele. La mine, din păcate, a venit cu rele. Am fost pusă în fața faptului împlinit. În momentul în care în școala unde eram a intrat un băiat cu arma, nu pușcă normală, ci armă de vânătoare. Din păcate au murit și 17 persoane. Și, Doamne ferește, eu chiar puteam să fiu a 18-a persoană. Știți cum e, până atunci eram și eu copilul acela de nu credea în legătura asta, de le ziceam alor mei, Doamne, că iar vrei să mă duci la biserică. Dar în momentul în care m-am rugat, atunci a și intrat băiatul cu pușca în clasa unde eram eu și a vrut să-mi puște și a venit fix în față. Și în momentul ăla eu mă rugam și tot ce poți să faci de la frică este să-ți închizi limba. În momentul în care a dat să tragă, nu am mai avut gloanțe. Și cred că atunci Dumnezeu a zis, nu e momentul tău acum, te mai apăr și vedem, îți arăt eu când o să fie momentul tău mai târziu. Dar a fost momentul vieții în care eu de atunci am început să nu le mai zic alor mei, iar vrei să mă duci la biserică, mai lasă-mă. În momentul ăla mi-am dat seama că Dumnezeu are o legătură mai personală cu fiecare și te apără în funcție de cum își permite și își dorește. Te mai întreb, este ireal ce ne-ai povestit, e foarte, foarte puternic această mărturie a ta. Vreau să te întreb, cine este Iisus Hristos pentru tine, Daria, și cam tu din experiența ta așa, vreau să le dai un sfat tinerilor care poate sunt departe de Dumnezeu, poate au aceeași părere pe care și eu am avut-o și tu ai avut-o, că Dumnezeu este doar religios sau doar bisericos. Vreau să ne spui cine este Iisus Hristos pentru Daria. În prezent este cel mai bun prieten al meu. M-a ajutat de enorm în momentul în care am avut nevoie de el la greu și cred că după ce v-am povestit chiar pot să zic că la greu. Și din punctul meu de vedere, pentru toți cei care au fost în locul meu și n-au crezut, credeți pentru că vă ajută și vă zic din momentul ăsta că vă ajută și pe plan personal cât și pe profesional și nu aveți de ce să vă dați înapoi. Mergeți când vă permite timpul la biserică, rugați-vă non-stop pentru că e acolo pentru voi. Deci tu ne îndemni, Daria, ca noi să lăsăm oarecum religia, să lăsăm datinile acestea, că Dumnezeu e doar un om bărbos cu barbă care nu poți să-l atingi, și tu ne spui, Daria, că Dumnezeu poate fi atins, că tu poți să vorbești cu Dumnezeu, că poți avea o relație reală cu El, că poate să fie prietenul tău? Da, Dumnezeu îți răspunde prin fapte, nu prin vorbe. Îți arată că imposibilul e posibil. Și vă zic că eu eram la limită să nu intru la facultate și în ultima seară, înainte să afișeze rezultatele, când eram atât să zic că nu pot, în momentul ăla, următoarea dimineață mi-a arătat că pot. Și m-a arătat pe lista de admiși. Și în prezent vă zic că sunt în a 5-lea an de facultate. Și m-a ajutat când credeam eu că nu se mai poate. Îți mulțumim frumos, Daria. Deci avem pe Daria un exemplu în viața fiecăruia din noi. Ar trebui să fie o fată care a fost salvată de Dumnezeu de 2 ori, de 2 ori s-a dus în America, de 2 ori a fost la anteparte, nu? Da. Și de 2 ori Dumnezeu a salvat-o, plus altele pe care mie mi le-a povestit, și cu ajutorul lui Dumnezeu, dacă va vrea Dumnezeu să o mai întâlnesc, ne va mai spune încă o poveste, pentru că are atâtea experiențe cu Dumnezeu. Îți mulțumesc, Daria, pentru ceea ce ne-ai spus. Dumnezeu să te binecuvinteze. Vă rog și voi care sunteți acolo și priviți să vă rugați pentru Daria și Dumnezeu să reverse harul său peste fiecare din voi.